Salutare și bine v-am regăsit la un joculeț. Ce e joculeț? Bine v-am regăsit la Roblox. Din nou încercăm să terminăm și noi această minunată vilă. Aproape 1.000.000. Așa că hai să vedem. New trees ready to harvest. Ok. Hai să vedem. Wow. Mulți bani au dat. Aproape terminăm de tot casa. Dacă mai stau puțin... Bun. Avem 1.000.000 fix. Asta înseamnă că ne putem cumpăra o mașină, așa că vreau să văd pe asta. Shoes. Ne putem alege modelul oarecum, gen culoarea. Bă, eu sunt mai pe negru așa. Sit. Drive. Vreau și pe asta. Nice. Era buguit. Și asta? O test așa. Am luat și mașinile totodată, ceea ce mă bucur, și hai să mergem la etaj și să vedem ce mai avem de făcut, pentru că mai avem foarte multe de făcut. Pentru că de-abia 62% avem făcut din această casă. Să mă uit și eu pe jos să văd dacă mai am ceva de făcut pe aici. Mai văd niște bulinuțe pe aici. Să terminăm și pe acestea. Plant, ok. Painting. Ok. Zen garden. Că arată bine. Sper că n-am ratat ceva pe aici. Și acum hai să mergem aici. Well. Frumos. Window. Window și aici. Window, dar aici door. Bun. M-au costat banii. Și cât mai cheltuie să-i fac? Da, glumesc. Îi faceți repede dacă lăsați jocul deschis și... Well, yeah. Avea 70% cu 1.000.000. Ei, mașini nu cred că se pun. Sau? Pe și cum ies aici, ieșim. Ok. Wall. Pack. Cea window. Mamă, cât a geamul. Lol.
Păi să-mi ajungă să termin astea. Vezi că e mișto. Window aici. Plant. Mai trebuie ceva? Nu văd nimic aici, mă, ca dormitorul, frate. Acolo e PC-ul meu de streaming, hai că... Aș vrea eu. Chiar e și drăguț. Asta e biblioteca așa de mare! Wow! Nu mai am bani. Mamă, mai facem încă un etaj? Mă aud o mașină. Mă, care vine la mine? Ia uite. Avem musafiri. Avem niște musafiri aici. 84%. Decent. Îmi plac scările astea foarte mult. Ia. Wall. Window. Și se inserează. Wow. Care ești, mă? Ia. Ok. Hai pe aici. De-abia aștept să văd când e gata toată. De-abia aștept chiar, sincer. Mă, ce repede se face din noapte zi. Iau și mine acolo. Nu am bani. E problemă, sărim aici. Haide să luăm bănuți din nou. Bă, cam slab, dar hai că merge. Vă să spuneți în secțiunea de comentarii ce mașină vă place vouă cel mai mult dintre toate astea. Chiar arată foarte bine. V-ar plăcea și vouă gen, nu știu, să intrați în ceva cerculețe și deja să construiți casa? Ar fi mișto. Bine, deocamdată suntem doar într-un joc, dar ar fi mișto să vedem așa ceva și în realitate. Bine, asta e imposibil, dar visăm și noi, că e frumos să visez. Mamă, pe aici nu pot să ies.
Sar pe aici și geamă. Sar pe cheie. Săriți, bă! Au! Mamă, da mulți bani mi-a dat. Hai să vedem cum se urcă banii. Se urcă destul de ok, aș putea zice. Să adunăm mai mulți ca să nu facem atâtea ture, că după devine cam plictisitor și... Na. Jury is ready to harvest. Harvested. Hai să îl colegem. Și dacă mi-am luat mașină, pot să mă plimb acum pe toată harta? Sau... Îmi place că mi-arată numele acolo sus. Am că da, cum era la început, gen... Cât de mic era. Ia uite acum cât e. Zici că e hotel să mor. Ar ce să locuiți în așa casă, gen? Să aveți o casă așa mare? Eu, sincer, n-aș putea să locuiesc în casa asta singur. Pentru că e prea mare. Ce faci cu o dita mai casă doar pentru tine? Adică... Bune, cum... Să faci casă și... Ce faci după aia? Window... Am masă pe aici. Ok. Cam așa cu perișul. Sau nu-i tot... Nu-i gata? Nu, frate, eu mai văd de aici partea asta. Ce vrea să fac aici? Helipad? Driveway. Da, e foarte, foarte mare. Ia, aici mai am de făcut ceva. Da, pă... Trebuie să... Oricum am lăsat asta ca să-mi arate dacă am ratat ceva, e toată schema. Că dacă vreau pot să-l scot. Dar mă ajută, așa că e ok. Săriți, bă! Au! Săriți, bă! Au! Bun. Mai să vedem și copacul cum se descurcă. Nice. Faza e că trebuie să fac niște... Trebuie să fac o grămadă de ture. Ca să... Iar nu știu dacă aveai ceva TP, nu știu. Teleportezi direct la checkpoint. Dar e ok și așa. 89%. Mamă, sunteți gata să terminăm această minunată vilă? Chiar sunt curios cum o să iasă tot. Window. O să le acolo. De ce mă trimiți într-o parte când eu
N-am terminat partea asta deloc chiar. Mamă, ce ai aici? Aparent că te poți te poți duce pe orice, pe toată harta, gen. Cam puțin bănuți. Mai așteptăm puțin să se mai facă, că nu prea ne mai convine la etajul 2 să mergem atât. Hai schimbăm rozul ăsta în nice. Thank you. Chiar arată, portocaliul ăla chiar arată mișto. Customize. Wow, sedan. Pot să schimb culoarea. Am crezut că pot gen să o turnez sau ceva. Aparent poți să schimbi culoarea dacă nu-ți place. Ai ăsta. Ai nevoie de rockbush. Ce asta? Double money. E bine să vrem. Ne descurcăm și așa, dacă n-avem Robux. Mama mă cam zgârie pe urechi motorul la mașina aia. Și ăla să plimbă numai pe lângă mine. Stairs. Da, aparent n-am terminat. Aparent n-am terminat, mă, fraților. N-am terminat. Mai am o grămadă de făcut aici și el îmi dă stairs. Ok. 11, 14, nice. Terminat partea asta. Avem după asta să venim aici. Ia. Nu scrie nimic aici. Trist. 91%. Aoleu, cred că mai avem de făcut mult. Da, mult, frate. Da, păi se putea și mai bine să crească, dar aparent aparent chiar trebuie să stai aici să farmezi bani mulți ca să poți să-ți faci să termini toată casa. Nu o să-mi ajungă atâția bani ai faza. Am nevoie de mai mulți. Am nevoie de mai mulți.
Hai să facem și noi o tură cu mașina dacă tot... hai să luăm pe care să luăm, pe care... Asta luăm. Ia mă. Avem benzină. Hai că șofer bun și eu. Mamă cât orașul. Ia, dăm talpă. Drăguț. Aproape drăguț, mi-a intrat în drift aiurea. Asta era ce mai scumpă? Mamă, dus. Maxim 150, mamă. Drift! Nu mai contează. E mișto că între timp ce faci bani poți plimba să mai vezi una alta. Hai că s-a făcut treaba. Ce interesant este și filmul ăsta. Ups. Bă, mașina mea. Ce mă, nu mergi doar cu spatele? A, da. Nu mergeți doar cu spatele, gen. Ce intră așa în drifturi, gen? Haideți să mergem acasă, că... Ok. M-a sfârșit o leacă. O leacă mai mult. Uite câte mai am de făcut aici și mi arată checkpoint-ul sus. Stai frate, îl tem pe rând, adică... De ce m-am mai pus să mă duc sus dacă, de exemplu, nu am terminat aici? Bun, am terminat partea aia. Ce? Ok, flowers. Flowers.
Păi și domnul grădinarul meu? Ia mă, cici. Alte mașini. Of course. Coupe, supercar, muscle car. Frate, și am crezut că mi-ajung doar 3. Aparent, nu. Aparent ne-am înșelat, măi, fraților, măi. 8000. Am acolo, aici. Cred că lumini, aici, lumini. Am depus sus luminile. Și aici. Și acolo, ok. E că lumea vine la mine în vizită. Și nu știu ce fac cu... Ce e asta, mă, Lambo? Drăguț. Seamănă, dar spatele nu prea seamănă. Ia uite la pom. A intrat cu mașina la mine în casă. Linia bodyguard. Unde ești, bă, că mă omoară? A intrat cu mașina pasă mine în casă. Linia... Lumina. Păi și era ăla de lumini pe aici, dar unde? La etaj? Oh. Aici era. S-a lovit aparent. Hai să terminăm de pus luminile. Aici. Modernare de pus și luminile. Mai încep... Așa, aici am dat pus lumini. Sper că am terminat. Am ceva de pus pe aici? Deci deja duce la etajul ăsta. Așa. Așa. Asta e o altă parte în care pot să ies să plec mașinile de sus. Ok, hai să vedem etajul următor ce avem de făcut. Sper că nu am omis ceva. Oricum, dacă am omis ceva, e. Safety glass. %97%. Avem de muncă, aparent. Am crezut că mor sincer. N-a fost să fie. What? Mișcă mașina.
șef. Plac mult scările astea, sincer. Și sus ce-am făcut? Ce e asta, mă? Teren de golf? Totul e verde. Ce-am făcut? Ești teren? Nu pot să mă duc doar cu atâta. Trebuie să mai stau că mai am ceva de făcut și nu mai am chef să mai cobor. Bă, că suntem 99%, mă, treci. Poate terminăm tot în acest episod. Bine, probabil nu o să termin mașinile, pentru că dacă e să... Sau poate să termin mașinile, că... Nu știu... Habar n-am. Văd. Hai să vedem. Faza e că trebuie să strângem o grămadă de bani ca să luăm și mașinile de sus. Ceea ce înseamnă că va dura ceva timp să stăm să mai farmăm niște bani în cazul în care o să ne mai avem nevoie la etaj. Dar merge chiar ok. Și am ajuns sus. Pac. Ok. You finished the mission, but make sure to follow the game on Roblox because an update is coming. Terminat. Efectiv am terminat. Dar nu chiar am terminat, pentru că dacă vedeți, mai avem un checkpoint aici și văd că e bug. Helicopter pad. Exact, pe eram sigur. Avem un mic buculeț acolo pentru că noi mai avem niște checkpoint-uri. O să încerc să fac, să fac oare și să iau mașinile de sus. Puteți să aștepta, dar și așteptarea asta e... Trebuie să stăm ceva mult. Da, tot ne arată checkpoint acolo. Wow, ce vânt e afară. Am lăsat și eu geamul deschis, dar aparent trebuie să-l închid după ce terminăm cu acest episod. Aș încerca sincer să iau și mașinile de sus, dar trebuie să stăm mult pe video. Aș putea să editez, dar sincer am o lenie de mor. Așa că... Așa că pac, luăm astea. Și mașinile poate le vom lua altă dată, sau dacă nu lăsăm și așa, pentru că avem 3 mașini, nu ne trebuie 6.
Dacă mă puneți să cumpăr elicopter gen. Păi nu m-am gândit la asta. Chiar ar fi fost, chiar ar fi fost mișto. Sau? Ia să vedem. Pac, am ajuns sus. Și bam. Dar normal, 1.000.000. Haha, eram sigur. Scuze dacă pot să conduc elicopterul, deci cel mai probabil o să stai pe filmare și o să mai farmez eu o să mai farmez eu puțin timp niște bănuți să luăm totul. Pentru că dacă tot am terminat casa în mare parte, să luăm și vehiculele, să le terminăm și terminăm totul odată. Așa că ajungem la partea... O să vă las cu partea în care luăm toate mașinițele. Bun, haideți să terminăm totul. Așa cum e frumos și după să ne bucurăm de noua noastră casă, nu? Adică așa e frumos. Am da, mă pune să mă duc. Sper să-mi ajungă banii. Chiar sper să-mi ajungă banii. Ok. Astea de sus le lăsăm așa. Bă, chiar arată bine de culoarea. Mama, și mai am nevoie de niște bani ca să iau elicopterul, efectiv. Și am terminat toată casa. Haideți să terminăm de tot. Astea de jos sunt negre și cele de sus sunt portocalii cu negre. Merge. Bă, dar chiar arată super. Chiar arată super, super fain. Bă, eu sper că nu mai am nimic de făcut, pentru că... Ia, se lasă și seara. Și... Fly. Super. Am arată să iau bani, dar nu cred că am ratat ceva. Sau? Adică... Sper că n-am ratat nimic. Hai să vedem. Probabil am ratat, nu știu. Ok. Hai să vedem. Nu, n-am ratat nimic. Cam atât a fost și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Am terminat și noi casa în... Tot terminat toată casa. A ieșit ceva senzațional. Chiar arată foarte bine. Și vă mai aștept la alte episoade cu Roblox, nu? Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați. M-am pupat. Ceau.